Salutare tuturor și bine v-am regăsit, sunt Tech19 cu un alt videoclip. În acest videoclip vă voi arăta cum să creați un program în C++ în care să afixați suma a două sau mai multe numere. Să începem. După ce am introdus librăria, în main vom introduce următoarele numere X, Y și S pe care este suma. Vom citi la tastatură X, după aceea vom citi la tastatură Y. Suma va fi X plus Y. Vom afișa pe ecran suma și valoarea sumei și vom închide programul. Bun, să vă arăt o altă metodă prin care putem să facem sumă. În loc să scriem de la tastatură X-ul și Y-ul, putem să introducem direct valorile în X și Y. X-ul va avea valoarea 2 și Y-ul va avea valoarea 4. Așa. Acum îi vom da un compile și după cum puteți vedea, suma este egal cu 6. Această metodă o putem folosi atunci când nu vrem să scriem mai multe coduri și vrem să introducem direct valorile fără să mai ne chinuim. Așa. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați like, subscribe și dacă se poate un mic share. Mulțumesc!